sunt la Jumbo chiar acum și voiam să vă arăt și vouă cât de drăguț au apărut decorațiunile de Paște. Deci ornamente cât vezi cu ochii, găsești acolo absolut orice. Iepuraș, morcovi, planșe din astea de colorat pentru Paște, ouă ca și ornament, dar cum să vă zic, ouă peste ouă, adică toate culorile și toate tipologiile de ouă. Asta e iarbă din aia care se pune sub ouă când le pui în coș. Gata, am găsit și coșulețele. Cât de adorabile sunt, dar sunt cam micuțe, așa mi se par. Adică nu încap aici prea multe ouă. Doamne, dar câte coșulețe sunt incredibile. Astea sunt mai mari, încap mai multe ouă aici. Au apărut și candelele pentru noaptea de înviere. Scrieți-mi și voi în comentarii la ce mănăstire vă duceți în noaptea de înviere. Sunt curioasă. Cât de adorabil! Băi, eu personal cu familia mea nu prea decorăm de Paște. De Crăciun doar, dar de Paște nu. Și acum când văd decorațiunile astea stau și mă gândesc, băi, am fi tratat noi greșit Paștele până acum? Adică cum de n-am avut și noi astfel de decorațiuni niciodată, dar cred că de acum este momentul. Astea sunt din alea de se pun pe ușa de la intrare.